ultimii ani, efectul negativ al fumatului asupra funcției renale a devenit evident și este unul dintre cei mai importanți factori de risc modificabil. Fumatul prezintă un efect nefrotoxic, în special în rândul vârstnicilor, celor cu hipertensiune primară și a celor cu o patologie renală preexistentă. De asemenea, fumatul poate afecta aparatul renal chiar și fără existența unei patologii subiacente. Cum afectează fumatul rinichii? Scade fluxul sanguin către rinic și alte organe. Determină boală arterială periferică cu îngustarea vaselor de sânge, inclusiv a celor ce asigură vascularizația renală. Ateroscleroza cu îngroșarea și ridicizarea arterială. Crește riscul de apariție a cancerelor renale. Afectează sistemul cardiovascular cu apariția hipoperfuziei și implicit a lezării țesutului renal. Participă la apariția sau progresia nefropatiei diabetice, creșterea valorilor tensionale. Fumatul reprezintă un factor de risc major pentru bolile vasculare. Este implicat în evoluția aterosclerozei, în formarea trombilor și a ocluziei vasculare, ceea ce duce la creșterea tensiunii arteriale și scăderea ratei de filtrare glomerulare, un indicator al funcției renale. Mai multe studii au sugerat o legătură între fumat și efectele negative ale acestuia asupra rinichilor. Fumatul a fost asociat cu disfuncția renală prin mecanismele menționate anterior. Acesta a fost asociat cu un rol negativ în prognosticul hipertensiunilor primare, a nefropatiilor primare și secundare. În ceea ce privește nefropatia diabetică, fumatul a fost dovedit ca factor de risc independent în apariția microalbuminuriei, progresia acesteia către proteinurie, implicit insuficiență renală, atât în diabetul zaharat de tip 1, cât și cel de tip 2. Fumatul și individul sănătos. Într-unul din studiile efectuate pentru determinarea efectului fumatului cronic asupra funcției renale, au fost înscriși 30 de pacienți fără factor de risc cardiovascular, cu excepția fumatului. Grupul de control a fost reprezentat de 24 de pacienți fără factor de risc cardiovasculare. Pacienții fumători și nefumători au fost grupați pe criterii demografice, cardiovasculare și metabolice. Ambele grupuri au fost similare din punct de vedere al sexului, tensiunii arteriale, indicele de masă corporală, concentrația sanguină a LDL și HDL colesterolului și trigliceridelor. Funcția renală a fost evaluată prin măsurarea fluxului sanguin renal cu ajutorul imagisticii. Comparativ cu nefumătorii, grupul de fumători a prezentat disfuncție renală caracterizată printr-o reducere marcată a fluxului sanguin renal, evidențiată prin clearance. Clearance-ul reprezintă debitul de sânge sau plasmă care este epurat de un component datorită funcției renale. De asemenea, disfuncția renală a fost observată și la pacienții care s-au lăsat de fumat. Acest fapt sugerează caracterul ireversibil al afectării renale după o anumită perioadă. Profilul vascular renal al fumătorului este similar cu cel al pacienților cu nefroscleroză arteriolară hipertensivă, unde disfuncția renală inițială se traduce printr-o rată de filtrare glomerulară normală cu un flux sanguin redus la nivel renal. De menționat este faptul că niciunul din fumătorii luați în studiu nu prezentau hipertensiune, observație ce întărește ideea că modificările observate la nivelul funcției renale sunt consecința fumatului și nu a hipertensiunii arteriale. Din punct de vedere fiziopatologic, s-au descris o serie de modificări la nivelul factorilor local vasoactivi în rândul pacienților fumători, printre care modificări a endotelinei 1. Endotelina 1 este un agent vasopresor cu efect asupra vascularizației și implicit a hemodinamicii renale. Așadar, endotelina 1 poate explica modificările funcționale observate în studiile curente, cât și modificările morfopatologice, precum îngroșarea peletului arterioral, observate de către anatomopatologi în cadrul studiilor din trecut. De asemenea, fumătorii activi prezintă hipoxie indusă de către monoxidul de carbon prin stimularea alfa-adrenergică indusă de către nicotină și radicalii liberi. Toate acestea contribuie la niveluri plasmatice crescute ale endotelinei 1, iar creșterea endotelinei 1 la foștii fumători poate fi explicată de injuria vasculară ireversibilă de la nivelul rinichiului descrisă la fumători.
În concluzie, există suficiente argumente pentru a susține legătura dintre fumat și afectarea renală, sugerată prin modificările funcționale și hemodinamice de la nivelul rinichiului observate la pacienții fumători sau foști fumători în cadrul pacienților luați în studiul amintit anterior. Relația fumat, aparat renal și hipertensiune arterială. Fumatul s-a dovedit un factor de risc important în afectarea renală a hipertensivilor prin relația cu albuminuria, respectiv proteinuria. Albumina este o proteină din sânge cu rol în dezvoltarea musculară, refacerea țesuturilor și are un rol important imunologic. În mod normal, la nivel renal, este împiedicat pasajul albuminei din sânge în urină, astfel că în urină se găsesc cantități foarte mici de albumine. La pacienții cu boli renale, însă, se pot observa pierderi anormale de albumină în urină. Albuminuria a fost observată la de 2 ori mai mulți fumători cu hipertensiune esențială și greutate normală comparativ cu pacienții nefumători. Așadar, din moment ce albuminuria este un indicator al injuriei glomerulare, putem susține că relația dintre fumat și prezența albuminei în urină poate indica o cauzalitate între fumat și disfuncția renală. Relație fumat-funcție renală diabet-zaharat. În cadrul nefropatiei diabetice, fumatul a fost dovedit ca factor de risc independent în apariția microalbuminuriei, progresia acesteia către proteinurie, implicit insuficiență renală, atât în diabetul zaharat de tip 1 cât și de tip 2. Microalbuminuria este cel mai timpuriu indicator al lezării renale din cadrul nefropatiei diabetice. Așadar, se poate susține că microalbuminuria prezentă la pacienții cu nefropatia diabetică este consecința leziunilor glomerulare induse de fumat. Fumătorii cronici cu diabet zaharat de tip 2 suferă modificări la nivelul structurii și funcției glomerulului renal. Glomerulul este o componentă care, alături de alte structuri renale, participă la excreția substanțelor toxice din organism. Prin inducerea unui efect de stres hipoxic, fumatul poate interveni în sinteza și activitatea factorului de creștere endotelială. Acest factor de creștere endotelială contribuie la angiogeneză și la permeabilitatea vaselor și pare să fie implicat în complicațiile diabetice prin îngroșarea membranei glomerulare. Aceste modificări ale structurii glomerulare, împreună cu efectele hemodinamice și non-hemodinamice ale fumatului, pot contribui la prezența albuminuriei și afectarea ratei de filtrare glomerulară. Fumatul este unul dintre cei mai importanți factori de risc modificabil în ceea ce privește patologia renală. Efectele negative ale acestuia pot fi observate atât la cei cu afecțiuni renale subiacente, cât și la indivizii aparent sănătoși. Progresia către insuficiență renală a celor cu afectare subiacentă pare să fie accelerată la cei fumători. Totodată, încetarea fumatului poate să îmbunătățească prognosticul pacienților renali cu patologie cardiovasculară asociată. Ultimele statistici arată prelungirea durată de viață a pacientului hipertensiv și diabetic cu 4-5 ani după renunțarea la fumat. Renunțarea la fumat aduce beneficii asupra calității vieții, indiferent de durată și frecvență.